Pentru a diferenția erele de curente, să clarificăm ce sunt erele. Când vorbim despre istorie, oamenii au împărțit timpul în ere, adică perioade mari care au în comun anumite structuri sociale, economice și politice. În interiorul acestor ere au apărut și curente, mișcări culturale, artistice sau filosofice, care au dat formă spiritului vremii. Preistoria este perioada de dinaintea scrisului. Tot ce știm de aici vine din unelte, din picturi și urme lăsate de strămoși. Antichitatea începe odată cu scrisul și include marile civilizații ale Egiptului, Greciei și Romei. Este epoca legilor, orașelor, filosofiei și primelor forme de știință. Evul Mediu urmează după căderea Imperiului Roman de Apus și se întinde pe aproape 1000 de ani. Se împarte în 3 etape. Evul Mediu timpuriu, secolele 5-10, când se formează regatele barbare și se răspândește feudalismul. Evul Mediu clasic, înalt, secolele 11-13, marcat de apogeul feudalismului, cruciade și construcția marilor catedrale gotice, și Evul Mediu târziu, secolele 14-15, caracterizat de crize, războaie și mari epidemii, dar și de primele semne ale tranziției spre modernitate. Epoca medievală este reprezentată de feudalism, care a atins apogeul mai ales în secolele 9-15. Feudalismul a fost un sistem social, economic și politic, care a dominat această perioadă. Pe scurt, regele împărțea pământul nobililor, adică seniorilor feudali. Nobilul oferea protecție și drept de folosire a pământului unor vasali sau cavalerilor, care în schimb îi datorau loialitate și servicii militare. Țăranii, iobagii, lucrau pământul nobilului. Ei nu erau sclavi, dar erau legați de pământ și plăteau taxe sau dări în muncă în schimbul protecției. Feudalismul a fost așadar o rețea de obligații reciproce. Pământ în schimbul loialității și al serviciilor. El a organizat viața medievală și a dat formă întregului sistem de putere până când a început să se destrame, odată cu apariția statelor centralizate și a economiei bazate pe comerț. După epoca medievală, avem epoca modernă, iar Renașterea este un curent cultural și artistic care se suprapune sfârșitului Evului Mediu și începutul epocii moderne, fiind o punte între cele două ere. Dar despre curente voi vorbi puțin mai târziu. Epoca modernă începe în secolul al XVI-lea și durează până în secolul al XIX-lea. Este perioada marilor descoperiri geografice, a tiparului, a științei moderne, a consolidării statelor și a marilor revoluții politice. În interiorul ei apar curente importante, iar unul dintre cele mai importante este iluminismul. Iar ultima epocă este cea contemporană, care începe în secolul al XIX-lea și continuă până astăzi. Ea este marcată de revoluții industriale, dezvoltarea tehnologiei, apariția democrațiilor moderne, dar și de conflicte majore precum cele două războaie mondiale. Ea este epoca globalizării și a lumii pe care o cunoaștem în prezent. Discuția despre curente și ere este adesea confuză, mai ales în istoria culturală și intelectuală europeană. O eră desemnează o perioadă istorică largă, mare, definită prin structuri sociale, economice și politice dominante, în timp ce un curent reprezintă o orientare culturală, artistică sau filosofică, apărută în interiorul acelei perioade. Problema apare din faptul că, în practică, erele și curentele se suprapun și se intersectează, ceea ce face dificilă trasarea unor granițe clare. Evul Mediu este un exemplu tipic de eră istorică. El acoperă aproximativ 1000 de ani, între căderea Imperiului Roman de Apus și începutul Renașterii,
fiind definit de structuri sociale precum feudalismul și de dominația religiei. Totuși, în interiorul lui au coexistat mai multe curente culturale și artistice, de exemplu, arta bizantină, romanicul, goticul și scolasticismul. Aceste curente nu erau strict delimitate temporal, ci se răspândeau inegal în funcție de regiuni. Astfel, o catedrală gotică putea fi ridicată într-o perioadă în care în alte zone ale Europei arta romanică era încă dominantă. Dacă rescriem Evul Mediu doar prin aceste curente, riscăm să pierdem perspectiva asupra unității sale istorice. Renașterea marchează trecerea de la Evul Mediu la epoca modernă și poate fi privită atât ca eră cât și ca ansamblu de curente. Ca eră, renașterea desemnează perioada dintre secolele XIV-XVI, caracterizată prin schimbări structurale majore, ca declinul feudalismului, consolidarea statelor centralizate, extinderea descoperirilor geografice și apariția tiparului. Ca fenomen cultural, ea a generat curente distincte: umanismul, naturalismul artistic și neoplatonismul florentin. În această accepțiune, renașterea nu a înlocuit brusc lumea medievală, ci a coexistat cu elemente încă puternic marcate de religie și tradiții feudale. De aceea, ea poate fi înțeleasă atât ca o eră de tranziție, cât și ca o mișcare culturală ce a revalorificat antichitatea, punând accent pe individualism și pe valori umaniste. Iluminismul ilustrează și mai clar dificultatea de a separa eră de curent. Mulți istorici îl descriu ca o eră intelectuală a secolului al XVIII-lea, definită de idei noi despre rațiune, progres și drepturi naturale. Totuși, la o privire atentă, iluminismul este mai degrabă o colecție de curente filosofice și culturale, ca raționalismul cartezian, empirismul englez, deismul și enciclopedismul francez. Aceste orientări diferite au coexistat și s-au influențat reciproc, motiv pentru care unii cercetători preferă să vorbească despre curente iluministe și nu despre o epocă iluministă. Prin urmare, diferența dintre eră și curente este una de perspectivă. O eră poate fi înțeleasă ca o cutie temporală ce conține transformări sociale, economice și culturale, în timp ce un curent este un fir ideatic care traversează acea cutie și se exprimă în artă, literatură sau filosofie. Confuzia apare atunci când un curent de mare amploare, precum Renașterea sau Iluminismul, ajunge să fie considerată o eră de sine stătătoare, sau când o eră, precum Evul Mediu, este redusă la suma curentelor sale. Tocmai de aceea putem vorbi în același timp despre renașterea ca eră și umanismul renascentist ca și curent, ori despre iluminismul ca eră și raționalismul iluminist ca și curent. Pe site am structurat într-un tabel corespondența dintre curente și erele istorice, împreună cu principalele caracteristici și observații. Voi lăsa link în descriere dacă nu uit. În antichitate avem curente ce aparțin în principal domeniilor artei, literaturii și filosofiei din civilizațiile antice, precum Grecia, Roma, Egipt și Mesopotamia. Ele au constituit fundamentul cultural și intelectual al lumii mediteraneene și orientale, lăsând o moștenire care a influențat ulterior dezvoltarea Europei și a civilizațiilor ulterioare. Arta egipteană antică se remarcă printr-un stil rigid, simbolic și profund religios, centrat pe reprezentarea zeilor, faraonilor și vieții de apoi. Principiul proporțiilor canonice dicta reprezentarea corpului uman. Capul și picioarele erau redate din profil, în timp ce trunchiul era reprezentat frontal. Scopul nu era realismul, ci transmiterea unei semnificații spirituale
și a unei ordini cosmice. Marile piramide din Giza și templele de la Karnak sau Luxor constituie expresii arhitecturale ale credinței în nemurire și ale puterii sacralizate a faraonilor. Freșcele și hieroglifele aveau de asemenea rolul de a asigura continuitatea existenței în lumea de apoi. Arta mesopotamiană reflectă o societate teocratică, dominată de zei și regii săi. Monumentele definitorii sunt ziguratele, turnuri în trepte cu funcție religioasă și administrativă, precum ziguratul de la Ur. Sculpturile și basoreliefurile înfățișau scene mitologice, rituale sau militare, subliniind atât puterea divină cât și autoritatea regelui. Materialele folosite, precum lutul și piatra, au influențat durabilitatea operelor. Moștenirea culturală a Sumerului, Babilonului și Asiriei au inclus și sisteme de scriere, de drept și de gândire religioasă care au marcat civilizațiile ulterioare. Clasicismul grecesc a pus accent pe armonie, proporții ideale și raționalism. În artă, sculpturile lui Fidias și operele precum Venus din Milo exprimau echilibrul dintre frumusețea corporală și dimensiunea spirituală. În literatură, tragediile lui Eschil, Sofocle și Euripide au explorat teme precum destinul, hibrisul și justiția divină. În filosofie, gândirea lui Socrate, Platon și Aristotel au fundamentat reflexia asupra eticii, cunoașterii și ordinii universului. Această epocă a pus bazele ideii occidentale de rațiune și ideal estetic. Helenismul este o perioadă elenistică, începută după cuceririle lui Alexandru cel Mare și a adus o extindere a clasicismului, dar și o schimbare stilistică. Arta a devenit mai expresivă, mai dramatică, dar și realistă. În această perioadă, sculpturile încep să transmită mișcare, emoție, dar și suferință. Literatura elenistică s-a deschis către noi teme, inclusiv viața cotidiană, iar filosofia s-a diversificat prin apariția epicureismului și stoicismului. Helenismul a avut un rol major în sinteza culturală a Greciei cu Orientul, influențând regiuni vaste din Egipt până în India. Clasicismul roman. Romanii au preluat și adaptat modelele grecești, adăugându-le un caracter practic și monumental. În arhitectură, inovații precum arcul, bolta și cupola au permis construcții grandioase precum Panteonul, Coloseumul sau apeductele. Arta romană s-a orientat spre realism, vizibil în portrete și busturi, unde accentul cădea pe individualitate. Literatura latină a atins apogeul cu epopeea lui Virgil, Eneida, satirele lui Juvenal sau istoriile lui Tacit. Dreptul roman a constituit o veritabilă filosofie juridică, fundament pentru legislațiile ulterioare. Curentele filozofice care aparțin perioadei antice sunt cu origini în Grecia, Roma și Orientul apropiat, axate pe întrebări fundamentale despre natură, existență și etică. Și avem presocraticism, domeniul filozofie naturală și metafizică. Filozofi precum Tales și Heraclit au explorat originea universului prin elemente naturale, apă, foc, introducând raționalismul în locul miturilor. Sofism, domeniu retorică și etică relativistă. Acest curent subliniază relativitatea adevărului. Omul este măsura tuturor lucrurilor, concentrându-se pe abilități persuasive și scepticism față de cunoașterea absolută. Socraticism, domeniu etică și epistemologie, dezvoltat de Socrate, promovează dialogul pentru a ajunge la adevăr, cu accent pe virtute, ca și cunoaștere și autoexaminare.
Cunoaște-te pe tine însuți. Platonism, domeniu metafizică și politică. Platon a propus teoria formelor ideale, lumea ideilor versus lumea sensibilă, influențând etica și statul ideal în Republica. Aristotelism, domeniu logică, etică și știință. Aristotel a sistematizat logica silogistică, etica virtuții moderate și clasificarea cunoașterii, bazându-se pe observație empirică. Epicureism, domeniu etică hedonistă. Epicur a promovat plăcerea moderată și absența durerii ca scop al vieții, cu atomism materialist pentru a elibera de frica de zei și moarte. Stoicism, domeniu etică și cosmologie. Fondat de Zenon din Citium în Grecia, a fost adoptat și dezvoltat în Roma prin gânditori ca Seneca, Epictet și împăratul Marcus Aurelius. Această școală filozofică promova autocontrolul, virtutea, raționalitatea și acceptarea destinului. Idealul stoic era ataraxia, liniștea sufletească obținută prin detașare de pasiuni și prin conformarea la ordinea cosmică. Stoicismul a influențat atât viața intelectuală cât și conduita practică a elitelor romane, rămânând un reper esențial al eticii occidentale. Și mai avem scepticism, domeniu epistemologie, unde gânditori precum Sextus Empiricus au susținut suspendarea judecății pentru a atinge liniștea, criticând dogmatismul. Evul mediu, secolele 5-15, adică 10 secole, 1000 de ani. Curentele dominante ale evului mediu au fost puternic marcate de religie și de structurile feudalismului, reflectându-se în artă, literatură, arhitectură și filosofie. Biserica a fost centrul spiritual, cultural și intelectual al epocii, iar influențele creștine s-au manifestat în toate domeniile vieții, de la modul în care erau concepute edificiile sacre până la forma literaturii și orientării filosofice. Autoritatea ecleziastică nu a avut doar un rol religios, ci și unul politic și educațional, stabilind cadrele în care gândirea intelectuală și artistică a evoluat timp de secole. Arta bizantină a reprezentat expresia supremă a spiritualității creștine răsăritene și s-a manifestat ca un limbaj vizual al teologiei. Caracterizată printr-un stil iconic și simbolic, ea a folosit mozaicuri aurite și reprezentări sacre menite să transmită transcendentalul și să conducă privirea credinciosului spre divinitate. Arhitectura bisericilor cu cupole, exemplificată de Hagia Sophia din Constantinopol, simboliza legătura dintre pământ și cer, iar imaginea împăraților era sacralizată, aceștia fiind văzuți ca reprezentanți al lui Dumnezeu pe pământ. Iconografia bizantină nu urmărea realismul, ci redarea adevărului spiritual, ceea ce a determinat un canon artistic foarte strict. Romanicul, stilul romanic dezvoltat între secolele 10-12, s-a definit prin arcuri rotunde, ziduri masive și frește religioase. Bisericile romanice, construite ca fortărețe ale credinței, ofereau protecție comunităților, reflectând nevoia de stabilitate într-o epocă de invazii și nesiguranță. Picturile murale și sculpturile de pe portaluri transmiteau mesaje religioase simple, accesibile credincioșilor analfabeți, transformând arhitectura într-un catehism vizual. Romanicul nu era doar o estetică arhitecturală, ci și o expresie a societății feudale unde castelul și biserica reprezentau centrele autorității și ale comunității. Goticul. Arhitectura gotică apărută în secolele 12-15 a introdus arcul frânt,
contraforturile și vitraliile, conferind catedralelor verticalitate și lumină. Edificii precum Notre-Dame din Paris și Catedrala din Chartres reflectau aspirația spre divină și părăsirea lumii materiale. Vitraliile cu scene biblice transformau interiorul într-un univers al lumii sacre, în care credinciosul era înconjurat de o Biblie vizuală. Literatura gotică s-a exprimat prin epopei cavalerești și prin lirica trubadurilor, cultivând idealurile curajului, credinței și dragostei cavalerești. Cântecul lui Roland a devenit simbol al valorilor eroice, fidelității și loialității față de Dumnezeu și suveran. Goticul a ilustrat astfel atât puterea bisericii, cât și rafinarea gustului estetic medieval. În această perioadă, pe lângă scolasticism, s-au afirmat și alte orientări intelectuale. De exemplu, augustinianismul, inspirat de Sfântul Augustin, a subliniat supremația credinței și a harului divin, influențând profund teologia apuseană și fundamentele gândirii medievale. Misticismul medieval, reprezentat de Meister Eckhart sau Hildegard von Bingen, a pus accent pe experiența directă a unirii sufletului cu divinitatea, explorând prin metafore poetice dimensiunea interioară a spiritualității. Nominalismul, susținut de William Ockham, a introdus ideea că universaliile nu există în realitate, ci doar ca nume, marcând o ruptură față de tradiția realistă și pregătind terenul pentru gândirea modernă. În acest sens, Evul Mediu Târziu a devenit o punte spre schimbările intelectuale ale renașterii. Literatura medievală a reflectat preocupările religioase și morale ale epocii. Divina Comedie a lui Dante Alighieri a oferit o viziune alegorică a universului creștin, structurată pe infern, purgatoriu și paradis, punând în scenă călătoria sufletului spre mântuire. Dante a sintetizat cosmologia medievală, dar a introdus și o dimensiune umană, individuală. Epopeile medievale, precum cântecul lui Roland și scrierile alegorice sau moralizatoare, au consolidat rolul literaturii ca instrument de educație spirituală și morală. În paralel, literatura cavalerească și lirica trubadurilor au adus o dimensiune laică, punând accent pe eroism, dragoste și idealuri de onoare. Filosofia medievală reprezintă sinteza dintre credință și rațiune. Filosofia medievală este dominată de integrarea credinței creștine cu rațiunea antică, atât în Europa apuseană cât și în lumea islamică. Această sinteză a permis conservarea și reinterpretarea gândirii antice, în special platonismul și aristotelismul, dar întotdeauna sub autoritatea dogmei creștine sau islamice. Patristică. Domeniu teologie filosofică. Sfântul Augustin a reconciliat platonismul cu creștinismul, explorând probleme fundamentale precum timpul, voința liberă și răul ca absență a binelui. Patristica a pus bazele teologiei creștine occidentale și a definit primele raporturi dintre rațiune și revelație. Scolasticismul, domeniul filosofie și teologie, este un curent filosofic dominant al Evului Mediu, care și-a propus reconcilierea rațiunii cu credința. Metoda scolastică presupune utilizarea dialecticii aristotelice pentru a explica și justifica dogmele creștine. Cel mai reprezentant gânditor al acestui curent este Toma d'Aquino, care prin Summa Theologica a încercat să demonstreze rațional existența lui Dumnezeu și să armonizeze filosofia lui Aristotel cu teologia creștină. Scolasticismul a oferit un cadru intelectual ce a dominat universitățile medievale, punând bazele logicii și metodologiei academice occidentale.
Un alt curent, nominalismul, domeniul metafizică și logică. William de Ockham a negat existența universalelor reale, promovând simplitatea metodologică, briciul lui Ockham, și separarea credinței de rațiune. Nominalismul a contribuit la slăbirea dominației teologice asupra gândirii filosofice, deschizând drumul pentru modernitate. Filosofia islamică, domeniul metafizică și etică. Mari gânditori ai lumii islamice medievale, precum Avicena și Averroes, au integrat filosofia aristotelică cu islamul, dezvoltând concepte esențiale precum distinția dintre esență și existență sau interpretări raționale asupra Coranului. Această tradiție a avut un rol fundamental în transmiterea și reinterpretarea filosofiei grecești în Europa medievală. Astfel, Evul Mediu a fost o epocă de sinteză între rațiune și credință, între moștenirea antică și dogma religioasă, între arta monumentală și literatură moralizatoare, între autoritatea ecleziastică și încercările timide de autonomie a gândirii. Curentele sale filosofice, artistice și literare au pregătit terenul pentru transformările renașterii și pentru apariția epocii moderne. Așadar, renașterea, ca și curent, secolele 14-17. Renașterea a reprezentat un proces complex de revigorare a clasicismului antic, caracterizat printr-un accent tot mai pronunțat pe umanism și redescoperirea valorilor culturii greco-romane. În acest context, arta, literatura, filosofia și știința s-au orientat spre om și spre experiența sa concretă, punând în prim plan libertatea gândirii și potențialul individual. Epoca a însemnat și o desprindere treptată de viziunea strict teologică a Evului Mediu, fără a renunța complet la dimensiunea religioasă, ci reinterpretând-o prin prisma rațiunii și a individului. Așadar, putem vorbi de artă renascentistă, domeniul artă vizuală. Arta renașterii a introdus perspective noi, bazate pe studiul matematic al spațiului și al proporțiilor, ceea ce a permis dezvoltarea perspectivei liniare și a reprezentărilor realiste. Studiul anatomiei umane a condus la o reprezentare fidelă a corpului, văzut nu doar ca vehicul al spiritului, ci și ca expresia frumuseții și a perfecțiunii create de Dumnezeu. Lucrări precum Mona Lisa de Leonardo da Vinci sau freșcele lui Michelangelo din Capela Sixtină exprimă fuziunea dintre temele religioase și idealul estetic al armoniei clasice. Arta a devenit astfel atât o celebrare a divinității, cât și o celebrare a omului ca microcosmos. Acuratețea cu care a început să fie reprezentate organele umane a contribuit la progresul științei și la redescoperirea, respectiv redefinirea funcțiilor și rolului acestora. Datorită perspectivelor noi introduse prin artă vizuală, medicina a înregistrat progrese importante. În plan muzical, renașterea a adus o complexitate fără precedent prin dezvoltarea polifoniei, în care mai multe voci independente se armonizau într-un tot coerent. Compozitorii au creat lucrări ce reflectau atât rigurozitate tehnică, dar și expresivitate emoțională. Muzica devenea, asemenea picturii și arhitecturii, o expresie a echilibrului și a armoniei universului. În paralel cu transformările artistice și culturale, reforma protestantă a marcat o ruptură profundă în unitatea creștinității occidentale. Inițiată de Martin Luther în secolul al XVI-lea, aceasta a criticat corupția și dogmatismul Bisericii Catolice, promovând principiul sola fide, mântuire prin credință, și sola scriptura, Biblia ca autoritate supremă.
Reforma a avut un impact filosofic și cultural major, întrucât a încurajat responsabilitatea individuală în raport cu credința și a susținut traducerea Bibliei în limbile vorbite de popor, democratizând accesul la cunoașterea religioasă. Aceasta a coincis cu spiritul renașterii în care individul devenea tot mai important. Umanismul, domeniu etică, filosofie și educație. Umanismul a fost nucleul filosofic al renașterii. Mari gânditori precum Erasmus din Rotterdam, Petrarca sau Pico de la Mirandola au susținut studiul textelor clasice ca sursă de înțelepciune morală și intelectuală. Accentul era pus pe demnitatea omului, pe libertatea de alegere și pe capacitatea sa de perfecționare prin educație. În opoziție cu scolastica rigidă a evului mediu, umanismul a propus un model educațional bazat pe dezvoltarea armonioasă a individului, prin retorică, gramatică, istorie, poezie și filosofie morală. Pico de la Mirandola, în celebra sa Oratio de Hominis Dignite, afirmă că omul este o ființă liberă, capabilă să-și construiască propriul destin. Raționalismul, domeniul epistemologie și metafizică. Raționalismul, reprezentat de René Descartes și Baruch Spinoza, a pus accent pe capacitatea rațiunii umane de a descoperi adevărul. Descartes, prin celebrul Cogito ergo sum, a afirmat certitudinea existenței gândirii ca fundament al cunoașterii. Spinoza, prin viziunea sa panteistă, a identificat divinitatea cu natura, propunând o concepție monistă a realității. Raționalismul a însemnat o mutație radicală față de scolastică, transformând filosofia într-un demers autonom, bazat pe deducție și pe principiile matematicii. Empirism, domeniu, epistemologie. În paralel cu raționalismul, empirismul a susținut că sursa cunoașterii nu este rațiunea înăscută, ci experiența sensibilă. John Locke a argumentat că mintea umană este o tabula rasa, care se formează prin percepțiile exterioare, iar David Hume a dus această poziție la extrem, reducând cauzalitatea la o simplă obișnuință a minții. Empirismul a pus bazele metodei științifice moderne, bazate pe observație, experiment și verificare. Astfel, renașterea a fost o epocă de sinteză și tensiune între tradiția religioasă și noua orientare către om, rațiune și experiență. Umanismul, reforma, raționalismul și empirismul nu au coexistat în mod pasiv, ci au intrat în dialog și conflict, pregătind terenul pentru iluminismul secolului al XVIII-lea. Curentul baroc, secolele 17-18. Perioada barocului a fost una dintre cele mai expresive și contradictorii epoci culturale europene, desfășurată între secolele al XVII-lea și al XVIII-lea. Ea a reflectat tensiunile generate de contrareforma catolică, care a răspuns reformei protestante printr-o mobilizare artistică și spirituală de mari proporții, dar și pe influența absolutului monarhic, în special în Franța lui Ludovic al XIV-lea. Barocul nu a fost doar un stil artistic, ci o viziune globală asupra lumii caracterizată prin dramatism, opulență, teatralitate și o permanentă căutare a grandiosului. În artele vizuale, barocul s-a distins printr-un stil extravagant, în care mișcarea, lumina și contrastul dintre umbre și obscur erau folosite pentru a crea efecte emoționale intense. Caravaggio a revoluționat pictura prin tehnica lui a tenebrismului, în care scenele sacre sau mitologice erau reprezentate cu un realism dramatic, aproape violent. În arhitectură, opulența barocului se regăsește în construcții precum Palatul de la Versailles,
simbol al absolutismului monarhic și al ideii de centralizare a puterii în jurul suveranului. Muzica barocă, ilustrată de compozitori precum Johann Sebastian Bach, a atins un nivel remarcabil de complexitate prin dezvoltarea contrapunctului, oferind structuri sonore care îmbinau rigurozitatea matematică și expresivitatea emoțională. Astfel, arta barocă a servit atât propaganda religioasă a Bisericii Catolice, cât și prestigiul politic al monarhilor. Clasicismul francez, domeniul literatură și teatru. Literatura și teatrul francez din epocă, deși se încadrează parțial în estetica barocă, s-a dezvoltat într-o direcție proprie, cunoscută sub numele de clasicism. Acesta a pus accent pe claritate, echilibru și respectarea regulilor aristotelice ale unităților de timp, loc și acțiune. Jean Racine a oferit tragedii în care pasiunea și datoria se ciocneau cu o intensitate controlată, în timp ce Molière a creat comedii ce satirizau moravurile epocii și ipocrizia socială, oferind totodată o reflecție morală asupra naturii umane. Clasicismul francez a devenit expresia literară a raționalismului și a ordinii curții regale, servind asemenea arhitecturii Versaillesului, consolidării absolutismului. Iluminismul, secolul XVIII. Această epocă a pus accent pe rațiune, știință și reforme sociale, fiind caracterizată de un spirit critic față de tradiție și de o încredere în capacitatea mentală de a transforma lumea prin progres. În timp ce barocul glorifica ordinea religioasă și politică, iluminismul a deschis drumul către modernitate, punând sub semnul întrebării autoritatea absolută a bisericii și a monarhiei. Filosofia și literatura iluministă au promovat rațiunea, libertatea și progresul ca valori universale. Enciclopedia coordonată de Denis Diderot și Jean Le Rond d'Alembert a devenit un instrument esențial pentru răspândirea cunoașterii, reunind informații din domenii variate și prezentându-le într-un spirit critic și accesibil. Voltaire a atacat superstițiile religioase și intoleranța, pledând pentru libertatea de gândire, iar Montesquieu a formulat teoria speranței puterilor în stat, cu impact profund asupra dezvoltării politice ulterioare. Literatura iluministă a fost astfel o punte între rațiune și societate, vehiculând ideile filosofice într-o manieră accesibilă unui public larg. În muzică, iluminismul s-a concretizat prin dezvoltarea clasicismului muzical, un stil care pune accent pe echilibru, claritate și simetrie. Compozitori precum Joseph Haydn și Wolfgang Amadeus Mozart au compus forme muzicale complexe precum sinfonia și quartetul de coarde, dar într-o manieră transparentă și accesibilă, în care structura ordonată reflecta idealurile rațiunii. Muzica clasică a devenit astfel expresia sonoră a valorilor iluministe, în care armonia era asociată cu ordinea naturală și cu progresul umanității. Dimensiunea politică a iluminismului a fost una dintre cele mai influente. Voltaire și Jean-Jacques Rousseau au pledat pentru rațiune, toleranță, libertate individuală și egalitate naturală. Rousseau, prin teoria contractului social, a fundamentat ideea că puterea politică se bazează pe voința generală, nu pe autoritatea divină sau pe tradiția aristocratică. Aceste concepte au avut un impact decisiv asupra marilor revoluții moderne, ca Revoluția Americană și Revoluția Franceză, care au transpus în practică ideile de drepturi naturale și egalitate. Rococo, domeniul artă și arhitectură. În contrast cu rigoarea raționalistă a filosofiei, artele vizuale au cunoscut în secolul al XVIII-lea dezvoltarea stilului rococo.
Acesta s-a caracterizat prin eleganță decorativă, motive pastorale și o estetică a frivolului și a jocului. Antoine Watteau a pictat scene idilice și vizitoare, în timp ce arhitectura rococo s-a remarcat prin interioare luxoase și ornamentație rafinată. Rococoul, deși uneori considerat ca fiind superficial, a reflectat dorința aristocrației de evadare din rigorile vieții politice și religioase, ilustrând tensiunea dintre rafinament și superficialitate în epoca iluministă. Criticism kantian, domeniul epistemologie și etică. Un moment culminant al iluminismului a fost opera lui Immanuel Kant, care a dus filosofia raționalistă și empiristă la un nivel de sinteză. În critica rațiunii pure, Kant a făcut diferențe între fenomen, ceea ce poate fi cunoscut prin experiență, și noumen, lucru în sine inaccesibil rațiunii. Această distinție a reprezentat o recunoaștere a limitelor rațiunii, dar și o fundamentare a criticii moderne. În etică, Immanuel Kant a formulat imperativul categoric, un principiu moral universal bazat pe rațiune, nu pe religie sau tradiție. Astfel, filosofia kantiană a încheiat iluminismul, oferind atât o apologie a rațiunii, cât și o reflecție asupra limitelor acesteia. Iluminismul nu a fost doar o epocă a rațiunii absolute, ci și o etapă de redefinire a raportului dintre om, societate și cunoaștere. Prin filosofia sa critică, prin arta sa rafinată, prin muzica sa echilibrată și prin reformele sale politice, el a deschis drumul către modernitate și către valorile fundamentale ale societăților democratice contemporane. Romantismul, sfârșitul secolului al XVIII-lea, mijlocul secolului al XIX-lea. Romantismul a apărut ca o reacție puternică împotriva raționalismului și universalismului iluminismului, aducând în prim plan emoția, natura și individualismul. Această mișcare culturală și intelectuală a traversat artele, filosofia, politica și știința, reprezentând o schimbare profundă în sensibilitatea europeană. În timp ce iluminismul celebra rațiunea, ordinea și progresul, romantismul a cultivat intensitatea trăirilor, frumusețea naturii neîmblânzite și unicitatea subiectivă a individului. Romantismul artistic a privilegiat expresia intensă a sentimentelor, adesea prin opoziție cu echilibrul clasicist. În literatură, unii poeți englezi au explorat natura ca spațiu sacru al emoției și al reflexiei interioare, pe când alți poeți au transformat poezia într-un instrument de rebeliune și de explorare a libertății absolute. Pictura se evidenția prin peisaje dramatice dominate de forțele naturii, unde lumina și culoarea exprimau tumultul interior al artistului. În muzică, Ludwig van Beethoven a spart tiparele clasicismului prin simfonii de o intensitate emoțională fără precedent. Raționalismul, domeniul politică și cultură. Romantismul a coincis cu ascensiunea naționalismului, alimentând mișcările pentru identitate și unitate națională. Recuperarea tradițiilor folclorice, a miturilor și a cântecelor populare a devenit un mijloc de afirmare a specificului cultural, dar și o armă politică în contextul revoluțiilor europene din 1820, 1830 și 1848. În Germania, frații Grimm au cules povești populare, consolidând ideea de patrimoniu național, iar în Europa Centrală și de Est, romantismul literar a sprijinit afirmarea conștiinței naționale, pregătind terenul pentru mișcările de emancipare politică. Naționalismul romantic a unit dimensiunea estetică și cea politică, transformând cultura într-o forță de mobilizare socială. Transcendentalismul, domeniul filosofie și literatură.
În Statele Unite, romantismul a căpătat o formă proprie prin transcendentalism. Ralph Waldo Emerson și Henry David Thoreau au promovat intuiția, natura și autosuficiența ca principii fundamentale ale existenței. Emerson a pledat pentru încrederea în sine și pentru depășirea conformismului social, iar Thoreau a experimentat retragerea în natură, descrisă în celebra sa lucrare Walden. Transcendentalismul a transformat romantismul european într-o filosofie americană a libertății spirituale și a armoniei cu natura, având influența asupra mișcărilor ecologiste și activiste ulterioare. Idealismul german. Romantismul filosofic s-a intersectat și cu idealismul german. Acesta a dezvoltat dialectica istorică fundamentată pe mișcarea de tip teză-antiteză-sinteză, prin care realitatea era înțeleasă ca un proces dinamic de autodezvoltare a spiritului absolut. Filosofia hegeliană a influențat profund atât gândirea politică, dar și teoriile despre istorie și cultură, oferind un cadru teoretic pentru interpretarea devenirii umane ca manifestarea rațiunii universale. În opoziție cu optimismul raționalist, filozofii romantici precum Arthur Schopenhauer sau Friedrich Nietzsche au explorat dimensiuni mai întunecate ale existenței. Schopenhauer a interpretat voința ca o forță oarbă și irațională care guvernează lumea, iar arta și compasiunea erau pentru el singurele mijloace de atenuare a suferinței. Nietzsche, la rândul său, a criticat atât raționalismul cât și moralitatea tradițională, propunând conceptul de voință de putere și idealul supraomului. Această dimensiune filosofică a romantismului a accentuat individualismul, tragismul experienței și nevoia de depășire a limitelor impuse de convențiile sociale și religioase. Utilitarismul, domeniu etică. În paralel cu aceste curente, secolul al XIX-lea a fost marcat și de dezvoltarea utilitarismului, o teorie etică mai apropiată de spiritul iluminist, dar care a coexistat cu romantismul. Jeremy Bentham și John Stuart Mill au definit binele moral ca maximizarea plăcerii și minimizarea durerii, propunând o etică pragmatică aplicabilă în reformele sociale. Utilitarismul a avut un impact direct asupra legislației și politicilor publice, reflectând tensiunea dintre idealurile romantice și necesitatea unor criterii raționale în organizarea societății. Marxism, domeniu filosofie politică și economică. Karl Marx și Friedrich Engels au dezvoltat o critică radicală a societății capitaliste bazată pe materialismul dialectic. Marx a analizat alienarea muncii, exploatarea economică și inevitabilitatea luptei de clasă, formulând proiectul unei societăți comuniste. În timp ce romantismul explora libertatea individuală și emoția, marxismul a canalizat energia intelectuală a secolului către transformarea colectivă a structurilor sociale și economice. Astfel, romantismul și marxismul pot fi văzute ca două fețe complementare ale reacției la modernitate, una subiectivă și estetică, cealaltă obiectivă și politică. Și pozitivismul, domeniu epistemologie. În opoziție cu subiectivismul romantic, Auguste Comte a formulat pozitivismul, o epistemologie bazată pe știință ca unică sursă validă de cunoaștere. El a descris evoluția societății prin 3 stadii, teologic, metafizic și pozitiv, considerând că doar știința empirică poate fundamenta ordinea socială. Pozitivismul a pus bazele sociologiei moderne și a oferit un contrabalans raționalist față de excesele emoționaliste ale romantismului, consolidând spiritul științific al epocii industriale.
Romantismul, în toată diversitatea sa, nu a fost doar o mișcare artistică, ci un fenomen complex care a transformat sensibilitatea europeană. De la poezie și muzică, la filosofie și politică, el a exprimat tensiunea dintre rațiune și emoție, dintre individ și colectiv, dintre tradiție și modernitate. În același timp, el a generat și curente conexe sau opuse, de la naționalism la transcendentalism, la marxism și pozitivism, care au definit dinamica intelectuală a secolului al XIX-lea. Epoca victoriană și realismul, desfășurate între mijlocul secolului al XIX-lea și începutul secolului al XX-lea, reprezintă o etapă definitorie pentru modul în care literatura, arta și filosofia s-au raportat la transformările radicale ale societății. Industrializarea, urbanizarea accelerată și noile descoperiri științifice au schimbat radical structurile sociale și culturale, iar arta și literatura au răspuns acestor transformări prin orientarea către realitate, experiența cotidiană și condiția umană în lumea modernă. Realismul, dominant în literatură și artă, a urmărit o descriere obiectivă și fidelă a vieții, surprinzând detalii sociale, psihologice și economice. Romanele lui Charles Dickens au criticat inegalitățile sociale și condițiile precare ale claselor muncitoare, în timp ce Honor de Balzac a oferit prin vasta sa comedie umană o frescă a societății franceze contemporane. În pictură a fost promovată o estetică a cotidianului, respingând idealizarea romantică și aducând în prim plan chipurile muncitorilor și ale țăranilor, într-un demers ce a devenit și o formă de critică socială. Din această tendință de fidelitate față de realitate a derivat naturalismul, teoretizat și reprezentat de Émile Zola. Acesta a dus mai departe principiile realismului, aducându-le o perspectivă deterministă, inspirată de științele naturii și teoriile lui Darwin. În operele sale, personajele sunt analizate ca produse ale eredității și mediului social, într-o încercare de a aplica metoda experimentală asupra literaturii. Astfel, romanul naturalist a devenit un laborator al studiului omului în condiții extreme, reliefând tensiunile dintre instinct, mediu și societate. În paralel, artele vizuale au cunoscut o transformare radicală odată cu apariția impresionismului. Claude Monet, Pierre-Auguste Renoir și alți artiști au pus accent pe surprinderea momentului efemer, pe variațiile luminii și percepția subiectivă a realității. Pensula rapidă, cromatica vibrantă și renunțarea la contururile rigide au transformat pictura într-un exercițiu al percepției, în care realitatea era mai puțin obiectivă și mai mult filtrată prin simțuri. Această ruptură față de tradiția academică a deschis drumul către arta modernă. Pe de altă parte, simbolismul a oferit o reacție spirituală și estetică la obiectivitatea excesivă a realismului și la materialismul epocii. În poeziile lui Charles Baudelaire, de exemplu, simbolurile au devenit instrumente pentru explorarea emoțiilor interioare, a visului și a inconștientului. În artele plastice, Odilon Redon a creat imagini onirice și vizionare, explorând dimensiuni ale realității inaccesibile observației directe. Acest curent a pregătit terenul pentru avangardele secolului 20, punând accent pe interioritatea umană și pe semnificațiile ascunse ale lumii. Astfel, epoca victoriană și realismul nu pot fi privite doar ca o simplă oglindă a societății industriale, ci și ca un teren de confruntare între obiectivitatea observației științifice și nevoia de expresie simbolică. Între Dickens și Mallarmé, între Courbet și Monet, între Zola și Redon,
Cultura acestei perioade a construit un dialog complex între realitate și vis, între știință și artă, între lumea vizibilă și cea interioară. Modernismul, desfășurat între începutul și mijlocul secolului al XX-lea, a reprezentat una dintre cele mai radicale rupturi din istoria culturii occidentale. Această epocă a fost marcată de o dorință profundă de a sparge tiparele tradiționale, de a experimenta cu noi forme de expresie și de a găsi răspunsuri la șocurile și crizele produse de modernitate, de industrializare, urbanizare accelerată, descoperiri tehnologice și mai ales traumele generate de cele două războaie mondiale. Modernismul nu a fost doar un curent artistic sau literar, ci o mișcare culturală complexă, strâns legată de contextul istoric și de o schimbare radicală a percepției asupra realității. Unul dintre cele mai influente curente ale modernismului în arta vizuală a fost cubismul, inițiat de Pablo Picasso și Braque. Cubismul a renunțat la reprezentarea naturalistă, fragmentând obiectele și figurile în forme geometrice. Această metodă permitea surprinderea simultană a mai multor perspective asupra aceluiași obiect, punând în discuție însăși ideea de realitate vizuală. Cubismul a devenit astfel o veritabilă revoluție în arta secolului 20, deschizând drumuri către abstracționism și remodelând fundamental concepția despre imagine. În paralel, expresionismul s-a manifestat atât în artă cât și în literatură, mizând pe deformarea și distorsionarea realității pentru a exprima intensitatea emoțiilor interioare. Pictura lui Edvard Munch, în special țipătul, a devenit simbolul angoasei existențiale, în timp ce literatura lui Franz Kafka a explorat absurdul și alienarea omului modern, prins într-un univers birocratic și lipsit de sens. Expresionismul a constituit astfel un răspuns visceral la crizele interioare și la instabilitatea lumii moderne. Un alt curent definitoriu a fost futurismul, apărut în Italia prin manifestul lui Filippo Tommaso Marinetti. Futuriștii au celebrat viteza, tehnologia și dinamismul epocii industriale, respingând trecutul și glorificând forța mașinilor, războiului și orașul modern. În sculpturile lui Umberto Boccioni și în literatura de avangardă, ritmul mecanic și energia progresului tehnologic au fost ridicate la rang de ideal artistic. Totuși, exaltarea violenței și a războiului a conferit futurismului o dimensiune controversată, reflectând tensiunile ideologice ale timpului. Ca reacție critică la atrocitățile primului război mondial, dadaismul s-a manifestat ca un curent al absurdului și al anti-artei. Marcel Duchamp a introdus ready-made-urile, obiecte cotidiene prezentate ca opere de artă, subminând definiția tradițională a creației artistice. Prin ironie, satiră și negarea convențiilor, dadaismul a demontat ideea de sens și valoare estetică, transformând arta într-un spațiu al contestării radicale. Astfel s-a născut surrealismul, orientat către explorarea subconștientului, a viselor și a proceselor iraționale. Salvador Dali, prin imaginile sale, a creat un univers vizual unde logica realității era suspendată, iar André Breton a fundamentat în manifestările sale legătura dintre artă și psihanaliza freudiană. Surrealismul a devenit astfel nu doar o mișcare artistică, ci și o încercare de a accesa zonele ascunse ale psihicului uman, oferind o alternativă la raționalismul modernității. În plan filosofic, existențialismul a formulat răspunsuri la neliniștile și absurdul vieții moderne. Jean-Paul Sartre și Albert Camus au pus accent pe libertatea individuală, responsabilitatea și condiția umană în fața unui univers lipsit de sens.
Literatura existențialistă, cu personajele sale alienate și confruntate cu absurdul, a reflectat atmosfera post-belică, devenind un instrument de înțelegere și critică a lumii contemporane. În același timp, cultura urbană a începutului de secol 20 a fost marcată de Jazz Age, perioada anilor 1920, când muzica de jazz a devenit simbolul libertății, al improvizației și al energiilor sociale noi. Louis Armstrong a impus jazzul ca expresie a spiritului afroamerican, în timp ce scritori precum F. Scott Fitzgerald au transpus în literatură exuberanța și excesele epocii. Jazz Age a fost astfel nu doar o etapă muzicală, ci o paradigmă culturală ce a reflectat dinamismul și contradicțiile Americii interbelice. Altfel spus, modernismul a fost un mozaic de curente și mișcări care, deși diferite între ele, au împărtășit aceeași intenție: depășirea tradițiilor și căutarea unor forme noi de expresie, capabile să răspundă fragmentării, violenței și transformărilor lumii moderne. În artă, literatură, muzică și filosofie, modernismul a devenit expresia neliniștii și a inovației, marcând profund cultura secolului 20. Postmodernismul și era contemporană, cuprinzând perioada de la mijlocul secolului 20 până în prezent, se caracterizează printr-o pluralitate de curente artistice, literare, filosofice și sociale, care răspund complexității lumii contemporane. Această epocă este marcată de deconstrucție, multiculturalism și digitalizare, influențând atât creația artistică, dar și cea filozofică, muzica, literatura și activismul social. În arta vizuală, postmodernismul și contemporaneitatea se manifestă printr-o diversitate de mișcări. Abstract expresionismul, exemplificat de Jackson Pollock și Mark Rothko, explorează gesturile spontane și emoțiile profunde ale artistului. Pollock prin tehnica dripping și Rothko prin vaste câmpuri de culoare ce stimulează experiența subiectivă a privitorului. Pop artul, reprezentat de Andy Warhol, folosește ironia și reproducerea masivă a imaginilor de consum și celebrități, criticând cultura consumeristă a epocii. Minimalismul, atât în sculptură prin Donald Judd, cât și prin muzică prin Philip Glass, promovează simplificarea extremă și repetitivitatea ca mod de introspecție și meditație asupra formei și sunetului. În aceeași linie, digital art sau AI art, inteligența artificială, artă prin inteligență artificială, explorează creația asistată de tehnologie, de la instalații interactive la NFT-uri, reflectând influența tehnologică asupra percepției estetice și a valorii artei contemporane. În literatură și filosofie, postmodernismul se manifestă prin jocuri narrative, metaficțiune și relativism epistemic. Derrida introduce deconstrucția, dezvăluind instabilitatea semnificațiilor și modul în care limbajul și structurile sociale influențează adevărul perceput. Thomas Pynchon exemplifică această abordare în romanele sale complexe, unde naratorul și structura textuală devin instrumente de reflexie asupra realității și cunoașterii. Și apoi avem și feminismul. Atât în teoria socială cât și în literatură, feminismul critică patriarhatul și explorează dimensiunea socială a genului. Simone de Beauvoir și Bell Hooks contribuie la înțelegerea intersecționalității și a impactului social al genului, influențând creația artistică, politica și discursul public contemporan. Extinderea acestui discurs filosofic apare în feminismul filosofic, unde Judith Butler analizează genul ca performanță și subliniază necesitatea egalității în structurile sociale. În muzică și cultură, epoca contemporană include dezvoltarea hip-hopului născut în Bronx cu ritmuri urbane și lirică socială, în care artiști precum Tupac explorează teme de rasism, inegalitate și rezistență culturală.
Muzica contemporană include, de asemenea, minimalism repetitiv, reflectând o estetică a simplității și a introspecției. Concomitent, filosofia contemporană explorează o gamă diversă de probleme epistemologice, ontologice și etice. Pragmatismul promovat de Charles Peirce, William James și John Dewey concepe adevărul ca utilitate practică și aplicabilitate în educație și democrație. Fenomenologia analizează conștiința și ființa, explorând autenticitatea și aruncarea în lume. Existențialismul accentuează libertatea absolută, absurdul existenței și responsabilitatea individuală. Filosofia analitică investigează limbajul ca instrument pentru clarificarea problemelor filosofice, introducând conceptul de jocuri de limbaj și analiza logică formală. Structuralismul și poststructuralismul investigează semnificațiile culturale, relațiile de putere și adevăr ca și convenții sociale, subliniind relativismul epistemologic. În paralel, postmodernismul epistemologic contestă marile narațiuni și promovează conceptul de simulacre în societatea comunistă globalizată. Filosofia minții și AI-ul investigează conștiința ca proces computațional sau ca problemă filosofică fundamentală în contextul unei lumi tot mai tehnologice. În sfera eticii și activismului, ecologismul și etica mediului, reprezentate de Arne Naess și mișcările precum Friday for Future, promovează sustenabilitatea și interconexiunea cu natura, criticând antropocentrismul și propunând o reevaluare a relației omului cu natura. Aceste preocupări influențează literatura și arta contemporană, generând reflexii critice asupra impactului tehnologiei și globalizării asupra mediului și societății. Activiști tâmpiți cu minte îngustă, nu mă pot abține. Bun, astfel perioada postmodernă și contemporană se caracterizează printr-o diversitate fără precedent, fiind o epocă marcată de pluralitate culturală, interconexiuni globale, inovație tehnologică și reflexie critică asupra valorilor tradiționale, integrând arta, literatura, muzica și filosofia într-un context complex și multidimensional.